Gata, am reușit să punem și plasa de umbrire. Am pus ieri și plasa de antiburuiană. Avem și sărmele sus fixate. Am sudat câteva piulițe unde am legat sărma. Și eu spun că arată bine. Între rânduri avem 75 de centimetri, iar între plante 25 cu 40. Pentru găuri am folosit un șablon, am făcut dintr-o scândură și le-am topit cu arzătorul. Iar pentru fixarea pânzei am folosit sârmă de 3, galvanizată. Până în momentul de față am ajuns la 2500 de lei. Țeava, sârmă, plasa, folia antiburuiană. Plus plastice și ce mai fost pe lângă. De acum așteptăm răsadurile, sperăm să ne ajungă astăzi. Zi bună vă doresc!